Salutare tuturor! Astăzi ne apucăm de motorul nou pentru Passat, motorul care va înlocui motorul de 500.000 de km aproape. Până una alta, întâi trebuie să alimenteze toată lumea. Zi, Bogdane, e bună la... Păi și noi ce facem? Să zic Alin cum e. Am fost curios. Aceasta este o reclamă. Una sinceră, dar e o reclamă. Genial. Ce facem noi aici? Alimentăm. Alimentăm. Alimentat Cheniu, alimentat Alin, alimentat Bogdan și mergem de apucă de motor. Chiar e bun. Ce se întâmplă? Pe-am ajuns Noua la... locație? Băi, încă nu. N-am ajuns la Brașov, la prietenul nostru Robert Farcea. Probabil foarte multă lume dintre voi îl știe deja pe Robert. Noi ne cunoaștem de ani de zile. Omul, pentru cine nu știe, omul are sute de motoare deja făcute, face un 8 turbo pe bandă rulantă. Azi avem alt motor, dar a mai făcut deja și el câteva. Avem ocazia să facem una dintre primele lucrări din noua lui locație, de aici de la Brașov. E mișto că e totul nou și clean și luminat. Păi zic să ne apucăm mai bine de treabă decât să mai povestim, nu? Salutare! Avem un bloc de 1.9 TDI de AVX, alizat la cotă de 2.0 TDI. Am furat un pic la cântar, să zicem așa. Și astăzi o să-i facem întreg ambialajul, o să-l pregătim mai departe pentru Alin, să se pună pe Passerati. Avem blocul motor complet refăcut pe plan, avem alezajul făcut, cilindrii sunt deja verificați, o să mai facem și noi o verificare ulterioară, să vedem cum stăm cu gap-ul la segmenți și cam atât, mai povestim pe parcurs în timp ce lucrăm la el. Se bagă prima segmentare, segmentul de foc și se măsoară culera și în program, în el, să avem un tabel conform căruia trebuie să vedem dacă ne aflăm în valori. De exemplu, la primul segment trebuie să avem între 0,2 și 0,4, la următorul 0,2-0,4 și cred că avem 0,35-0,60 ceva la ultimul, la cel de ulei și noi trebuie să măsurăm chestia asta să vedem dacă ne aflăm în cote. Dacă avem toate cotele astea cum trebuie, înseamnă că totul o să fie conform planului, ca să zic așa. Bun, noi deja am încercat la segmentul de foc, toleranțe de la 0,25 până la 0,40, cea care se potrivește perfect este un 0,35. Este aproape de perfecțiune, o să meargă ideal. Tocmai am pregătit montajul arbolului. Alin a pus cuzinețe deja în bloc. Acum le face masaj ca să fie obișnuiți cu greu. Avem deja montați cuzineții și pe capace. Urmează să băgăm arborile, să facem prima strângere, îi lăsăm un pic de repaus și o să facem și strângerea finală. Și pe asta facem niște teste mici pe cuzineții de bielă, să vedem concret ce toleranțe sunt acolo și dacă suntem în parametri constructivi. Deși nu cred că o să fie niciun fel de probleme. Ziua, merge? Mai visez noaptea că se învârte. Acum o să vezi fizic, nu? Salam! Noi am băgat deja axialii, dar am făcut un mic truc. Mi-am lipit pe vaselină și o să-i băgăm cu tot așa. 50 de Nm avem la palier și 90 de cât de 30 la bielă. Și 30 la bielă. Și am adus eu fulia și șurubul ca să putem să-l rotim. Japonia. S-am dat cu rachenul, cu strângeri, cu tot ce trebuie, cu șurubul noi. S-a învârtit, se învârte. Se învârte Se rachetează. O să Ne jucăm un pic cu bielele acum. fără să mutăm pistoanele, ca să măsurăm cotele la cuzineți. Ia-ți capă. Tocmai am măsurat în dreptul bielei de la piston numărul 1. Am pus o bucățică de plastic gauge. E o chestie care se întinde în momentul în care strângem. Am folosit șuruburile vechi și acum, folosind tabelul ăsta practic, ne o să ne dea valoarea pe care o avem noi, ce distanță avem practic între cuzinet și bielă. Și avem 0,50. O toleranță foarte bună. Chiar foarte bună. Cam cât ar trebui să avem. Dacă nu mă înșel, cred că trebuie să fie între 0,4 și 0,6. De la 0,4 până la 0,75 ceva. Ok. Oricum, pentru pompa de ulei care va fi montată și astea și filmul de ulei este chiar foarte bine. Asta căutăm, să nu avem probleme.
și bași pe sus semenți. Îi învăț pe ăștia ca lumea. Ăla e... Uite așa. Ăla e unul. Da. Nu. O să ne apucăm de montajul pistoanelor. Montajul corect se face așa, întotdeauna se urmărește săgeata, să fie spre distribuție, o vezi și tu, da? Segmentul de ardere, se pune întotdeauna înspre partea de sus a motorului, cum stă el orientat. La 120 de grade vom răsuci segmentul de compresie, iar la alți 120 de grade vom suci segmentul de ungere. Dar trebuie să puși în așa fel la 120 de grade încât să nu fie niciunul în dreptul bolțului. Încât niciunul va trebui să dea pe dreptul bolțului. Că din 120 de grade poate să mai pierde un pic, se pierde și nu să fie în dreptul bolțului. Și în dreptul bolțului, de exemplu, poate să aibă un material mult mai subțire aici și să cedeze de la cai. Am apărut cai în plus. În principiu trebuie să urmărești să-l ții cât mai fix aici pe partea pe care ții segmentul fix. Când rămâne segment blocat pe piston, nu prea te lasă să te joci așa în el, știi? Așa, da. Îți place cum lucesc? Îmi place. La prima pornire, să negre drept. Îmi place cum lucesc, îmi place cum se rotesc, îmi place tot. Când se rotesc, mă rog, cum glisează. Îmi place cum rămâne cilindru în urma mișcării. Vreau să fac o poză, care arată bine. Păi, am terminat partea de asamblare, cel puțin ambielaj. Ce ține aici. Îi mulțumim frumos lui Robert. Mi-a părut bine că v-am putut ajuta. Ne vedem în service. Și am revenit la noi acasă, ca să zic așa. O chestie foarte importantă de menționat, pe Robert Marius Farcea, îl știu de foarte, foarte mult timp, dinainte să știu de Coasta de Est, îmi doream de foarte mult timp să lucrez alături de el sau ceva. Am legat chestia asta cu un team building cu echipa în Brașov, el deschide un nou sediu acolo, așa că am fost și am asamblat partea asta de aici, împreună cu el. Și acum continuăm să punem culasa, pompa de ulei, baia, axa, antival, distribuție cu câteva modificări, o să detaliez pe parcurs. Deocamdată o să am foarte, foarte puțin de pregătire la chiulasă și o punem pe bloc. Altă chestie rare, stai o secundă să fac. E chestie important de menționat, zic eu. Suportul ăsta este asamblat acum 10 minute, pentru că suportul nostru, unul din suportul e folosit de către Vali. Acum până la 100 așa e tot frumos. Chestia asta am făcut-o eu săptămâna trecută sau cu 2 săptămâni. Am pus ceasul comparator ca să văd poziția pistonului, cât este de sus. După am pus o riglă și între riglă și bloc am băgat 2 leri, pentru că n-am o leră care să depășească 1 mm și așa se alege garnitura de jos. Ca să ajung la garnitură cu 2 găuri. Garnitura cu 2 găuri se folosește, o secundă că am un tabel, între 1,01 mm și 1,10 și eu am undeva la 1,05 mm, distanța între bloc și punctul cel mai ridicat al pistonului, deci folosesc garnitură cu 2 găuri. Să zicem că am găsit o chestie slab proiectată la 1.9. Ea știi cum e gândită? Ei slăbit 3 zone, le-ai scos, ai scos garnitura, ai băgat garnitura, n-are ghidaj. Așa au gândit cu ei în putem să ne luăm noi cu ei, nu știu. Pam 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 pam. Era să o comite. Dacă o montam așa, ce se întâmplă? Pac. Lasa.
A întrebat cineva în clipul trecut dacă nu a văzut Dragoș fisurile de pe chiloasă. Chiloasa are făcut test de fisuri și este tot în regulă. Sunt într-adevăr niște fisuri, dar nu e nimic de speriat. Plus că sunt niște fisuri de care se specifică și în manual. Adică cumva sunt normale. Altă chestie este că sunt niște fisuri între gaura, blocașul injectorului, ca să zic așa, și supapă. Deci nu sunt între canale de ungere și canale de răcire sau ceva de gen. E o chestie normală care, dacă nu este la testul de fisuri, este ok. Trebuie să ne asigurăm că e totul curat și degresat înainte să montăm garnitura. Ok. Și acum aș fi putut să mai iau după ghidaj dacă aș fi avut. Neavând ghidaj, mergem pe încredere. E un pic de tot deplasat, dar e mereu. Ok. Haideți să... secundă, că o să trebuiască să dau capacele jos de la axă, de la arbore, ca să pot să bag talerele astea de aici. Pam, pam, pam. Șuruburile oricum trebuia să le desfac pentru că le am noi. Nu știu dacă mai are sens să zic că toate șuruburile, cel puțin ce țin de motor, cred că în afară de cele de la capacele de la simeringuri, cele de la baie, sunt vechi, dar restul ce țin de șuruburi axă, șuruburi injectoare, șuruburi capace, buzineți, tot ce trebuie sunt noi. Așa. Tot în regulă. Vreau să mă mai asigur eu încă o dată că nu a ajuns mizerie aici, pe canalul de ungere, pentru că după ce am montat buzineții de axă și am verificat cu plastic gauge toate cotele, când am strâns asta, am făcut chestia asta înainte eu, ca să mă asigur că e totul în regulă. După am mai curățat câte un pic, dar nu ceva în exces și am vrut să mă asigur că n-a ajuns mizerie în spatele buzinetului. Dar este totul în regulă. Astea sunt niște piese foarte importante. Dacă nu se montează, se strică sigur chiloasa. O să pun încât să nu fie foarte mult ulei. Iar o să mă asigur că sunt unse ca să pot să strâng șuruburile fără frică. Altă chestie care consider că poate fi menționată este că se folosesc șuruburi de ARL, șuruburile de la chiloasă și șuruburile de la capacele de la linie. Cele de la biele sunt de 1.9 normal, adică de 1.9 de AW, că și astea tot de 1.9, doar că de ARL de putere mai mare pentru că au o duritate un pic mai mare. Okay.
să luăm o pauză, nu ca să se odihnească șuruburile, ca să mă odihnesc eu. Ok, cred că... Dani? Ții și tu de motorul ăsta, te rog? În cutia de ina am venit un lanț și o patină care nu s-au mai deranjat să șteargă ștanța Volkswagen Audi, au lăsat-o acolo. O piesă la care am ținut foarte mult să fie Originală și nouă. și s-a așezat. Și antipanul e nou și original. Da, pentru că l-am găsit crăpat și se poate măcina sau ceva și nu vrei să-ți ajungă bucăți din antival în sorb și în program, când intri pe pompa de ulei, îți dă că-ți vin astea 3 chestii, astea 3 șaibe pe șurubă. Eu, repet, nu le-am găsit pe nicio mașină, dar în parte le-a scos și... Bine, am luat-o la modul, o să le pun că sigur o să-mi dea că nu sunt livrabile sau ceva și m-am pomenit cu ele. Dacă e bine sau nu, o să văd după. La antival, care strânge și pompița de ulei. A avut și patina. Patină slash întinzător pentru lanțul de la pompă. Nu e plăcut să demontezi nici pentru o distribuție, dar să mai trebuiască să dai cutia odată jos doar pentru chestia asta. Și aici o să-mi vină baia. O-ring-ul și cu antivalul ăsta e la fel și la mea și la TT și la Drauș. Au mers băieții cu aceleași piese. Altă chestie pe care chiar aș vrea să o filmăm, dar nu acum, data viitoare, când deja m-am pus să desfac și așa, când o să-l asamblez cu totul, când o să am și injectoarele eventual, îi pun uleiul, îi pun cutia, pun electromotor care o să fie refăcut de Sorin după ce se întâmplă treaba asta și îi pun și îi dăm curent, să învârtim motorul ca să se amorseze cu ulei dinainte, să-l montez pe mașină, dinainte să pun injectoare, dinainte să pun... Adică să-l amorsez pe masă și după o să-l pun pe mașină și o să-i dau la urmă. Când mă asigur că e totul extra ok. Ok. Mai avem acest capar. Vreau să-i mai dau o pâslă mică. Am mai fugit vopseaua pe acolo. Aici un cât. Sperăm să nu vadă nimeni treaba aia niciodată. Scrie acolo la autonet, auzi? Intră în autonet, scrie SX, nu? Ia scrie mă, SX, nu? Cât e Alin? Doamne ferește, Doamne ferește. Dacă o fi vreodată să cauți ceva pentru motorul ăsta, eu cred că o să cauți altul. Ăsta dacă o fi să strice, cred că ori scoatem un călcăi afară. Dacă vii mașina aia, trebuie cu 7 serii, dar înțeleg. O dau la pachet și cu serie Ce doamne, dacă aveți nevoie de mecanica de jos, aveți nevoie de serie de 2.5. Dacă aveți nevoie pentru mecanica de sus, 2.0 cu 1.9 combinat. Și interiorul? Interiorul și cutia sunt de Audi A6 2.5. Motorul e de 1.9. 2.0.
Și câteva de 2.0, hai ca să nu... Câteva chestii de 2.0. Piesele de Audi care s-au pus doar pe Audi sunt piesele de interior. Piesele de cutie și așa s-au pus și pe Passat B55 și 2.5. Și sunt interiorul. E luat de pe aceeași mașină de pe care am luat câteva luni mai târziu și cutia. De la aceeași persoană de la care a luat Bogdan TT-ul. Pe această care îl salutăm. Valentin Peto. Am lăsat pistoanele jos, ca în momentul în care apasă axa pe supape și le deschide să nu atingă vreuna de pistoane. Îmi bag pe cea, să mănâncă viață. Să o mănâncă. Le dau și câte o dungă de vaselină de montaj. Trebuie scoși bucățele astea din bucățica asta și apăsat cu ceva subțire, dar neaspețit, în interiorul lor. Și în momentul în care se apasă, iese uleiul din ele. Și trebuie descărcați complet, ca să ne asigurăm că se încarcă cu ulei nou și că e tot în regulă. Cred că uleiul care se pune în ei e să nu ruginească și atât. Deci nu e de cheie. Și asta de aici trebuie să formeze Asta e un plastic din spatele distribuției, pe care l-am luat doar pentru că are metalul ăsta aici, care mă ajută pe mine să trec de la întinzătorul acela hidraulic pe care l-aveam pe distribuție, pe rolă clasică care se blochează aici, am pendul simplu, fără întinzător la hidraulic, care în performanță, între ghilimele, te încurcă un pic acel întinzător. Hop. Eu o să mă mai uit o dată să văd dacă am toate pistoanele mai jos și o să învârt și de axe. Deci în momentul ăsta cred că sunt toate la jumătate. O să le folosesc pe astea până îmi vin șuruburile bune, pentru că eu oricum o să mai aștept cu mașina, o să asamblez cât pot astăzi și după sunt de etilier, sunt de frâne, doar că nu o să rămână ele. Adică o să le pun doar provizoriu, în cazul în care iese prea mult sau ceva, o să mă opresc din strângere. Așa. Cu șmecheria asta sus. Și acum trebuie un pic mai jos, vezi? Da, nu înțeleg. Ok. Și am pus și vibrochenul. Că vreau să mă laud, dar voi știți de câte ori am făcut distribuția asta? Doar la Passat B55 al meu. Asta e distribuție tot de AWX, doar că e din 2003 sau 2004. Adică și-au dat seama, bă, ăsta că ne-am complicat aiurea și din 2003 sau 2004 au trecut ei singuri la modelul ăsta. Și atunci, eu de ce să rămân pe întinzătorul ăla când pot la treaba. Doar că a trebuit să dau gaură pentru prezonul ăsta de aici, a trebuit să dau gaură în bloc. Da, rod și ce mai trebuie. Pentru că în mod normal la cea cu întinzător rola asta micuță se prinde pe talpa întinzătorului. Oh.
Păi, am tot menționat că am pregătit mașina și cu 6 trepte și cu pistoane, nu știu de care. Bine, pistoanele sunt de 2.0, așa că am menționat. Nu știu dacă e ok sau nu. Într-un fel, am trecut la pistoane cu cotă de reparație, legal. Am mărit un pic pistoanele și am pus de 2.0. Și am făcut toate chestia asta și am luat și cutia de 6 trepte ca să pot să montez acest monstruleț. E un 2260 de la băieții de la TurboFlow, doar că e realizat 2 mm pe admisie, deci e un 2262. O turbină de 3.0 de BMW, care arată cam așa. Aline? O să iasă asta din termen. O să iasă din termen. O să-l folosim în curând. Așa. Și la finalul clipului vrem să vă anunțăm că cei de la OMV au o campanie în perioada asta până pe 15 ianuarie. Este valabilă și funcționează în felul următor. Dacă alimentați de minim 150 de lei, Max Motion 100 Plus sau Max Motion Diesel, puteți câștiga un cupon de 150 de lei, valabil în aplicație și practic după ce alimentați, există posibilitatea să vă treziți cu un push notification de la aplicație să vă anunțe: hei, ai câștigat acest voucher. Faza tare că sunt 3000 de cupoane, nu sunt puține, sunt foarte multe, deci sunt șanse mari să nimeriți unul dintre cupoane. Cu acest cupon veți putea alimenta doar cu Max Motion Diesel sau benzină, deci nu veți putea folosi și carburant normal, dar e ok, că e foarte bun. Și acum vrem să vă întrebăm ceva. Dacă în motorul lui Alin au intrat destul de mulți bani probabil, am vrea să ne povestiți jos în comentarii, în motorul tău, vrem să ne povestești câți bani au intrat și de ce au intrat atât de mulți. Și cel mai tare comentariu să primească un premiu surpriză din partea lui Alin de data asta. Și ne vedem în curând să omorâm motorul probabil. Pa, pa!